Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje ce trebuie să știi. De asemenea, îți reamintesc și de Destiny, platforma pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Este o platformă de socializare și de dating în același timp, în care, bineînțeles, îți vom sugera persoane compatibile cu tine din punct de vedere astrologic și numerologic. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. La baza pachetului avem 9 de bâte, asul de spade, 3 de cupe. Uite, e o bucurie aici mică pentru sufletul tău, dar în același timp totuși simt că ești într-un moment în care te simți obosit, da? Sau poate să fie și că ți este teamă de ceva anume. Mai simt aici că un capitol s-a deschis nou în viața ta, e ca și cum ai avut o primă realizare, o primă victorie și după această veste, uite, mie mi-apare clar o oarecare teamă de acest nou început și este normal să fie așa, pentru că e un drum unde, pe care nu știi cum anume să mergi, nu știi exact unde te va duce, însă se vede clar o anumită realizare care urmează în viața ta. Pentru tine avem faetonul, o conexiune cu zodia Rac. Ce văd aici foarte puternic e faptul că te afli într-o perioadă în care ai o foarte mare încredere în tine, posibil ca împreună cu cineva anume să lucrați la un proiect sau să vă puneți tot sufletul, poate pe un copil sau pe o activitate comună. Mai poate să fie aici și o perioadă în care e parte de o victorie, de o realizare, așa cum am spus, este o perioadă bună a vieții tale, doar că simt o oarecare oboseală sau o oarecare epuizare. Pentru alții dintre voi, văd aici foarte clar că este vorba despre un anumit drum. Hai să vedem faetonul. Doiul de cupe. 2 de cupe, 7 de spade, 10 de bâte pentru tine. Deci aici poate să fie, uite, și o discuție pe care o ai cu cineva de la suflet la suflet. De asemenea, văd de asemenea și o oarecare trădare a unei persoane. E ca și cum ai obosit, da, în această trădare, ai obosit în acest parteneriat sau în această luptă. În alte cazuri, văd aici foarte puternic pe cineva care e foarte hotărât, poate chiar să se răzbune pentru o anumită înșelăciune pe care a primit-o. E ca și cum ți se cere aici să te concentrezi pe o nouă situație, o nouă viață. Ți se recomandă aici, bineînțeles, să fii deschis către noi emoții, să te bucuri de tot ceea ce ai și mai mult decât atât. Eu simt că aici ți se cere foarte multă răbdare. Pentru casa ta avem Regina de Cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Pentru casa ta e clar aici că ai pe cineva care ți este alături. Poate să fie vorba despre o persoană din familie. E o femeie iubitoare, sensibilă, este o persoană care e foarte ușor de manipulat, dar în același timp este o persoană foarte senzitivă din fire, este o persoană foarte empatică. Poate să fie și o perioadă în care liniștea și pacea se aștern în casa ta, dar și o perioadă în care, știu eu, poate să faci o curățare energetică în casă sau o perioadă în care te axezi foarte mult și pe latura aceasta spirituală a vieții. Unii e ca și cum încercați aici să vă vindecați, poate chiar anumite karme de familie. Ia să vedem. Diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Aici, dragilor, e vorba de un atașament emoțional foarte puternic. Mai văd și o persoană ușor încăpățânată. Acum, posibil ca regina asta de cupe să fie dominată de emoții, să fie dominată de manipulare, de anumite plăceri sau posibil regina asta de cupe și eu să-și facă tot felul de griji. E ca și cum își face griji, să nu deranjeze pe cineva, să nu creeze haos în jurul ei. Însă pur și simplu, eu simt că în unele cazuri e vorba doar de un consum foarte mare. Moartea, o conexiune cu un Scorpion.
Este clar aici că discutăm despre o schimbare mare care se produce în casa ta, în cercul tău de prieteni, dar pentru alții simt eu aici și o schimbare foarte puternică de energie și e posibil ca această femeie să nu fie foarte deschisă. Uite, poate este energia ta și anume poate ți este teamă să dai la spate ceva ce nu-ți făcea bine, să dai la spate ceva ce nu era pentru sufletul tău. Da, uite, avem oboseală, teamă, luna, 5 de monede, poate e cineva aici care își imaginează, nu știu, care are o problemă de sănătate sau cineva care poate își face griji în legătură cu stabilitatea financiară. Simt totuși nevoia să mai iau o singură carte și apoi vedem asul de bâte. Da? Aici, persoana aceasta, da, uite, ar trebui să se bucure de orice are în cale. Persoana aceasta ar trebui să fie cât se poate de entuziasmată, cât se poate de iubitoare, cât se poate de dornică să cutreiere și alte lucruri. În curând, 9 de spade. În curând aici un oarecare stres pe care cineva îl are, poate să fie și un stres legat de o persoană pe care o aștepți, poate să fie și un stres legat de viitor, e ca și cum îți faci tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Șapte de cupe în curând, deci aici sunt multe opțiuni și e ca și cum ai de ales. De asemenea, tot pentru tine poate să fie aici și faptul că întâlnești o persoană care se gândește în fel și chip cum anume ar putea să fie viața. Dar în unele cazuri văd clar aici o alegere în dragoste. E ca și cum sunt mai multe opțiuni. 3 de monede. Poate să fie vorba și despre un coleg de la locul de muncă, cineva care se gândește la tine, cineva care se gândește să reia legătura cu tine. Poate să fie vorba și despre o persoană care își dorește să se apropie mai mult de tine. Poate e cineva care își face tot felul de gânduri și zice, fai, sigur mă înșeală, sigur se uită în alte direcții, sigur această persoană nu este 100% pentru mine. Și avem așa, cavalerul de bâte, 10 de spade. Aici e vorba de o persoană care se mișcă foarte rapid, este vorba despre o persoană mai aventurieră din fire, nu e un personaj foarte serios. Posibil să fie o persoană care are influență asupra casei tale, din acest motiv eu nu văd liniște în acest moment. 7 de bâte, uite, e cineva foarte curajos aici care vine către tine, vrea să-ți demonstreze poate un anumit lucru. Nu e neapărat o persoană cu intenții rele, doar că e cineva care ia totul așa precum un joc. În viitor, asul de bâte, o flacără care se aprinde aici în această relație, foarte multă pasiune și de asemenea un nou mod prin care cineva acționează. Mai poate să fie vorba și despre o propunere inedită pe care o primești, poate să fie vorba și despre o pasiune pe care o ai pentru un domeniu anume sau faptul că pur și simplu întâlnești ceva care îți place extraordinar de mult, e ca și cum se întâmplă ceva și te-a aprins pe cum un foc, ești foarte entuziasmat, ești foarte dornic să trăiești. Hai să vedem ce-i cu asul ăsta de bâte, steaua. O legătură cu un vărsător. Pentru unii poate să fie și o speranță, o flacără care se reaprinde privind o prietenie sau privind o relație deschisă. Cineva aici are o părere de rău, totuși, din ce văd eu. 9 de bâte. Persoană care, uite, e mai obosită, poate să fie și o persoană care e plictisită. Pe de altă parte, uite, iar văd o oarecare teamă care mi apare la baza pachetului în legătură cu acest nou început. E ca și cum ai luat deodată așa o decizie, ai zis, hai să văd ce se întâmplă și când colo vezi și dovada fizică, da? Se și întâmplă ceva. Uite, avem o victorie pentru un rege și o regină, deci poate să fie o întâlnire oficială sau faptul că tu cazi de comun acord cu această persoană în legătură cu o activitate nouă. Regina de cupe, din nou. Da? Deci poate o veste bună de la această femeie care e foarte apropiată de casa ta sau dacă tu ești femeie, uite, apare o noutate extraordinar de plăcută privind casa ta, privind familia ta. Ce nu știi tu, împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță, ce nu știi tu aici are legătură cu o persoană foarte stăpână pe sine. Este vorba despre o persoană matură, asumată, poate să fie o
șefă sau o persoană cu autoritate, poate din cercul tău de prieteni sau din familia ta. Este vorba despre cineva care, știu eu, are un proiect în desfășurare sau poate să fie vorba despre o persoană care poruncește, este o persoană suspusă. Hai să vedem ce nu știi tu, împărăteasă. Oh, ce nu știți despre persoana asta? Uite, s-a întors un 8 de bâte. Persoana asta vorbește foarte mult despre tine. Sau persoana aceasta chiar ți-a scris mesaje și poate încă nu le-ai văzut. Poate să fie și că persoana aceasta e foarte încântată aici în legătură cu o veste. Faetonul, o legătură cu zodia Rac. Tot pentru tine aici, uite, ce nu știi tu, este că e o femeie care fie e la drum de tine și vrea să-ți vină în vizită, fie este vorba despre cineva care e gata să lupte cu toate forțele pentru tine sau pentru un proiect anume. Da? Ai o susținere aici foarte mare de la o femeie importantă. Hai să vedem încă un mesaj. Nouă de spade, 6 de monede. Este o persoană aici foarte îngrijorată privind partea financiară. Este vorba despre o persoană care își face tot felul de gânduri, tot felul de strategii. Magicianul. În plan personal. Cineva aici care, știu eu, pregătește ceva anume sau o femeie care se pregătește, cine știe, poate să te cucerească sau să-ți propună ceva din punct de vedere material. Hai să vedem despre ce este vorba. Da. Ce nu știi tu? Este, wow, au ieșit multe mesaje, deci atenție, avem o bucurie foarte mare, o persoană care te vorbește de bine. Uite, este o persoană care poate abia așteaptă să te întâlnească, dar poate să fie și o persoană cu care tu te înțelegi foarte bine. Uite, avem noutăți plăcute și un bărbat matur. Deci e o discuție aici pe care doi oameni o au. Uite, avem și un bărbat mai tânăr. Deci e o discuție, nu știu, la muncă sau într-un cerc de prieteni, în familia ta. Undeva este această discuție foarte benefică despre tine. Asta e clar. Și cineva aici, uite, care ține sincer la tine. Bun, hai să vedem. Pe neașteptate, diavolul, o legătură cu zodia Capricorn. Pe neașteptate, o persoană aici care se simte foarte atrasă de tine, o tentație care apare în calea ta sub forma banilor, sub forma unor cumpărături, nu știu, vezi o geantă, vezi ceva ce te atrage, dar pentru alții, pe neașteptate, aici, bineînțeles, puteți să aveți o conexiune cu o persoană care îi place foarte mult să manipuleze. Este o persoană care dorește să fie mereu în control. Hai să vedem, pe neașteptate. Regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pe neașteptate văd aici o conexiune cu o persoană foarte energică, foarte stabilă. Poate să fie vorba despre o femeie care îi place foarte mult să-și trăiască momentul. Este o femeie care îi place foarte mult să-și trăiască realitatea. 10 de spade, cavalerul de bâte, da? Deci o persoană care închide ceva. Poate e vorba de o femeie care a ieșit proaspăt dintr-o relație și e gata să rupă zidurile, să rupă lanțurile, e gata să acționeze într-un anumit mod, e gata să se bucure de tot ceea ce are. Și avem așa Marea Preoteasă și doiul de monede. Deci pe neașteptate, uite, o persoană care îți spune un secret sau o femeie care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Persoana asta e posibil să știe mai multe decât îți imaginezi tu, dar ce mai văd aici legat de această persoană are legătură
cineva care poate să fie o rivală, da? Cineva care încearcă să te înlăture de undeva. Ia să vedem, pe neașteptate. Un conflict și un noroc. Deci pe neașteptate o persoană aici și încearcă norocul într-o situație anume. Hai să vedem. Pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, cineva care îți vine în vizită. Avem un safir și o persoană plăcută. Da? Deci pe neașteptate este vorba despre o persoană care te place, o persoană care își dorește poate chiar să vină către tine, dar ce văd eu, poate să fie cineva care vrea să-ți facă cunoștință cu o persoană nouă. Pe de altă parte, poate să fie o femeie, așa cum am spus, care își dorește foarte mult să te cunoască sau care își dorește foarte, foarte mult să se apropie de tine. Ce o să te mire 10 de spade? Ce o să te mire un sfârșit? Ceva se finalizează, definitiv. Tot 10 de spade are legătură cu faptul că ceva în viața ta ajunge la final, fie un proiect, fie o relație, dar este clar aici o veste despre o închidere definitivă. Cinciul de monede, luna și cu pajul de bâte, o legătură cu zodia pești. Avem aici surpriza sau ce o să te mire are legătură cu o problemă de sănătate a cuiva, poate are legătură cu o persoană mai tânără, poate are legătură cu o persoană suspusă, poate are legătură cu cineva foarte drag. Dar uite, văd aici și un rege, da, care are niște blocaje legate de drumuri, blocaje legate de realizări. Deci, o obsesie, cineva aici care are o obsesie în legătură cu tine, cineva care pur și simplu se simte încătușat în a acționa, în a veni către tine. Șapte de monede. Și cineva care tot stă aici în așteptare, în plictiseală, în oboseală, parcă cineva care iubește, dar iubește așa la nivel teoretic, adică iubește, dar nu împărtășește. Și deodată se trezește că și nu-i convine ceva, că vrea să iasă din situație. Dar dacă nu face nimic și nu spune nimic, n-ai de unde să știi. Da, foarte ciudată persoana asta. Ia să vedem ce o să te mire. Ce spune tarotul ăsta? E o persoană, uite, care e singură, are o problemă de sănătate, o problemă financiară, o persoană mai izolată din fire, poate chiar mai negativistă, care îți dă o scrisoare, da, îți dă o veste. Apoi avem așa, cununie, relație și o veste despre un final. Poate e cineva care e supărat, nu știu, că e părăsit sau că finalizează un proiect, o colaborare. Poate e cineva care își dorește să ieșiți dintr-o situație complicată. Noroc mare, veste rea și gelozie. Deci o persoană foarte dură, foarte rece. Mai vreau un mesaj totuși. Lacrimi, da? Deci o persoană care vine către tine înlăcrimată. Oh. Ai ieșit o carte. O doamnă privilegiată. Deci aici ce nu știi tu are legătură cu o femeie suspusă. Și o persoană falsă care te curtează sau o persoană care încearcă să te apropie de cineva. Ce avem aici? Avem așa. Căsătorie, copil și femeie matură. Da? Deci e ceva legat de o femeie matură, de o persoană sigură pe ea. Și avem casă. Surpriza poate avea legătură cu cineva nou care apare. Dar ce văd aici în surpriza? Uite, e un bărbat aici care lucrează din greu. E cineva care se străduiește foarte mult. E o persoană care
se sacrifică aici foarte mult și uite, e o persoană disperată în iubire și posibil să-ți dea niște mesaje cum că se îngrijorează. Sau mesajele astea pe care le primești, posibil să te îngrijoreze. Da, uite, cineva care se gândește, se îngrijorează. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.